бежат от лица Его, ненавидящие Его. Христос воскресе из мертвых, смерть из мир поправ, и сущего гробежа Его даровал. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко
Și pentru ca să nu învărnicim noi, asculta Sfânta Evanghelie, pe Domnul Dumnezeul nostru să rugăm. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Înțelepciune drept, să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor! Și
citire. Să luăm aminte în vremea aceea, după ce a trecut sâmbăta, când se lumina de ziua cea de-ntâi la săptămânii, a venit să vadă mormântul Maria Magdalena și cealaltă Marie. Și iată s-a făcut cu tremur mare, căci Îngerul Domnului, coborându-se din cer și venit, a prăvălit piatra de la ușă și a stat deasupra ei. Și înfățișarea lui era luminoasă ca fulgerul și îmbrăcămintea lui albă ca zăpada. De frica lui s-au cutemurat cei care păzeau și s-au făcut ca niște morți. Dar Îngerul, vorbind femeilor, a zis: nu vă temeți voi, că știu că pe Iisus cel răstignit căutați. Nu este aici, că s-a sculat precum a spus. Veniți să vedeți locul unde rasă cu Domnul. Duceți-vă de grab și spuneți ucenicilor săi că s-a sculat din morți și va merge mai înainte de voi în Galileea. Acolo îl veți vedea. Iată, am spus vouă, iar ei au plecat în grabă de la mormânt. Și cu frică și cu bucurie mare au alergat să vestească pe ucenicii săi. Dar cum mergeau ele să vestească pe ucenici, iată, Iisus le-a întâmpinat și le-a zis: bucurați-vă! Iar ele, apropiindu-se, au cuprins picioarele lui și s-au închinat. Atunci Iisus le-a zis: nu vă temeți! Mergeți și spuneți fraților mei să meargă în Galileea și acolo mă vor vedea. Iar pe când se duceau ele, iată, unii dintre păzitori, venind în oraș, au spus căpetenilor preoților toate cele ce s-au întâmplat. Atunci ei, adunându-se împreună cu bătrânii și ținând sfat, au dat bani mulți ostașilor și le-au zis: să spuneți că ucenicii noapte venind l-au furat pe când noi dormeam. Dacă însă se va auzi aceasta la dregător, noi îl vom potoli și pe voi vă vom face fără grijă. Iar ei, luând bani, au făcut cum i-au învățat și s-a răspundit vorba aceasta între iudei până în ziua de astăzi. Și cele de-o ființă, și ne despărțită trăim totdeauna, cum și pururea, și în vecii vecilor. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte cădând, și celor din morminte viață dăruiește.
Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte căpărit, și celor din morminte viață se topește ceara de la fața focului. Iar drepții să se veselească. Să ne bucurăm și să ne veselim într-o ea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Hristos a înviat! Hristos a înviat din morți, cu moartea pre moarte călcând, și celor din morminte viață și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Hristos a înviat! Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte Hristos a înviat din morți, cu moartea pre moarte
pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfânta Biserică aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră întrânsa, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru santitatea sa, Patriarhul Chiril, și pentru preafericitul Părintele nostru, Mitropolitul Onufrie, și pentru Părintele nostru, înalt preasfințitul Arhiepiscopul Miletie, pentru cinstita preoțime și întru Hristos diaconime, și pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru binecredinciosul popor de pretutindeni, pentru călăitorii țării noastre, pentru mai mari orașe și ai satelor, și pentru iubitoare de Hristos oaste, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfânt locașul acesta, țara aceasta și pentru toate orașele și satele, și pentru cei ce cu credință vezuiesc întrânsele, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru bună întocmirea văzduhului, pentru îmbelșugarea roadelor pământului și pentru vremuri pașnice, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cei ce călătoresc pe ape, pe uscat și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei rămbiți și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primeștea și nevoia, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pre noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, curata, prea binecuvântata, mărita stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți Sfinții să o pomenim. Pe noi înșine și pe alții și toată viața noastră, lui Hristos, Dumnezeu să o dă. Se cuvine toată slava, cinsta și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Hristos a înviat!
precum ai simțit berbecul pe care ți l-ai adus credinciosul Abraham, mielul pe care ți l-a adus jertfă Abel și vițelul cel drag care ai poruncit să se junghe pentru Fiul cel rădăcit, și apoi întorci către tine și precum acela s-a învrednicit de a-ți renunța de harul tău, așa și pe noi ne învrednicește să lăudăm cele sfinte și necântare de tine, spre hrana noastră a tuturor. Mântuiți și roagă cea adevărată și dătătorul bunătăților și ție slavă înălțăm, împreună și Părintele tău cel fără de început și prea sfântul și bunul de viață, Rădătorul tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Stăpâne, Doamne, Dumnezeul nostru, Ziditorule și Făcătorule a toate, binecuvintează brânza și ouăle acestea și pe noi ne păzește pentru bunătatea Ta, ca gustând întrânsele să ne umplem de darurile cele date nouă, cu prisosință și de bunătatea Ta cele îngrăite, că Ta este împărăția, stăpânirea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Послання предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київської і вся Україна Онуфрія, архіпастирям, пастирям Чернецтву і всім вірним чадам Української православної церкви. Христос Воскресе! Усіх вас, чесні архіпастирі і пастирі, боголюбиві іноді та іноді, дорогі браття і сестри, сердечно поздравляю з великим днем світлого Христового Воскресіння. Праздник Воскресіння Христового Свята Церква називає торжеством із торжеств, тобто таким торжеством, вище якого нічого не було, нема і бути не може. У цей день за свідченням Святої Церкви небеса достойно веселяться і радіє земля, тому що Христос став із мертвих, радість вічна. Свята Церква закликає людину приєднатися до цього торжества, тому що це торжество звершилось заради людини. Блаженне життя раю, втрачене першим Адамом. Ми знову знайшли через другого Адама Христа, який став для нас жертвою і викупленням. Крім цього, Христос Спаситель став для нас істиною, дорогою і життям. Істиною Спаситель став для нас, тому що Він, як людина, став для нас зірцем, який нагадує нам про ті правила життя, які роблять нас, як творіння Боже, великими, красивими і сильними. Дорогою воскресший Спаситель став для нас, щоб Він, як людина, своїм особистим прикладом показав нам дорогу, що веде нас до Небесного Отця, від якого сходить всяке благе діяння і всякий совершенний дар. Життям Христос Спаситель називає тому, що через нього і тільки через нього ми одержуємо від Небесного Отця дар життя. Відчуваючи це серцем, але не розуміючи розумом до кінця, святі жони мироносиці, день Воскресіння Христового рано вранці прийшли до гробу, де було поховано пречисте тіло возлюбленого їх Господа і Учителя. І знайшовши святе тіло у гробі, благочестиві жони прийшли у розпач. Їхні думки і почуття настільки змішалися, що розплутати їх зміг тільки ангел. Святий ангел сидів на камені біля входу в гробі і, звернувшись до святих вірносів, сказав: ви шукаєте Ісуса розп'ятого? Його немає тут. Він
воскрес. Ангельские слова про воскресіння Спасителя розвіяли ті розпачі в душах жон мироносців. Вони згадали, що Господь говорив їм про це. І тепер слова Спасителя збулися. Це ті жони з радістю прийшли до апостолів, аби розповісти їм про воскресіння, щоб їхній смуток перетворити на радість. Таким чином, істина про воскресіння Спасителя, як божественна іскра, запалившись у гробі Христовому, почала розповсюджуватися спочатку в Єрусалимі, потім в Юдеї, а після по всьому лицю землі. Ця благодатна іскра запалювала серця людей нетлінним полум'ям, благодатною любов'ю до Святого Спасителя, Господа і Бога Ісуса Христа. Вона нагадувала людям про те, що їм прославленим воскресінням Христос Спаситель зруйнував пекло і позбавив силу смерть, яка раніше поглинала людей навіки. А тепер стала короткочасним сном, кінець якого є початком вічного блаженства і Христом. Люди, які увірували у розп'ятого і воскресшого Христа, і які знайшли в ньому красоту, зміст і силу, життя по всій землі почали воздвигати храми і святі обителі, де вони збиралися разом, молилися і благодарили всього Спасителя Господа за Його безмежну любов. Саме любов Творця до свого творіння прихилила небо до землі, і Сина Божого із небесного круга звела на землю і одягнула Його у плоть людини. Саме ця божественна любов звела Спасителя, як людину у пекло, але Він, замість того, щоб стати жертвою, зруйнував пекло, віднявши від нього попередню владу і силу. У цей великий день і ми грішні спішимо у Божий храм, щоб спільною молитвою благодарити Господа за дар Його воскресіння і за милость, який воскресший Господь наш Ісус Христос посилав і посилає нам. Ще раз поздравляю усіх вас, дорогі браття і сестри, з праздником світлого Христового воскресіння, з Пасхою Христовою. Бажаю всім здоров'я, щастя і Божого благословіння. Нехай серце кожної людини наповнюється радістю і світлом, який дарував нам воскресший Господь. У ці святі дні наша церква молиться, щоб Господь послав на нашу українську землю свій благодатний мир, щоб ми у Христі простили один одного, як Христос простив усіх нас. Церква молиться, щоб ми всі об'єднались Христовою любов'ю, єдиними устами, єдиним серцем заспівали дивні переможні слова пасхального піснеспіву. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ, і сущим погробе життя дарував. Амінь. Христос воскрес! Христос алілуя! Христос алілуя! Hristos alăia! La început era lumina și lumina era la Dumnezeu. Preacucernice Părinte, iubiți frați într Domnul, ne-a trecut acea prelungă a noastră vreme, care a fost a 40 de zile a postului, care fiecare dintre noi a putut cât puțin să ne îndreptăm viața noastră
să ne pregătim pentru această zi al bucuriei. Bucurați-vă astăzi de această zi mare. Bucurați-vă cu învierea lui Iisus Hristos. Bucurați-vă cu acela care vă aduce vouă astăzi lumina. Fie că lumina să fie în viața voastră, să vă lumineze mințele, viața, să vă lumineze copiii, familiile voastre, să vă aducă Dumnezeu în calea voastră, pace și sănătate, bucurie, liniște, dar totuși astăzi, bucuria noastră nu poate să rămână numai cotită, că sufletele noastre s-au întărit între acea mare bucurie care au fost al postului și ne-am pregătit. Dar acum ne întărim împreună și cu trupurile noastre, care vom gusta din acele mâncări, care sunt pregătite de gospodinele, care cu mare săruință au pregătit pentru familiile lor. Dumnezeu să vă binecuvânteze, Dumnezeu să vă ajute, Dumnezeu să vă întărească, să vă aducă în casele voastre ajutor, pace, sănătate, într-un mult și fericiți ani. Amin. Hristos a înviat! Hristos a înviat! Hristos vă scrie! Hristos a înviat! Sfânta Sărbătoare, Dumnezeu să binecuvânteze! Hristos vă scrie! Hristos a înviat! Sfânta Sărbătoare, Duhul în sănătate, Dumnezeu să binecuvânteze! Hristos vă scrie! Așa, s-a trezit să teze în somn. Hristos a înviat! Hristos vă scrie! Să fie scăleacă! Hristos a înviat!